Salutare toată lumea, bine v-am regăsit la un nou episod. Deci, sigurat sunteți curioși cum fac eu thumbnail-urile la videouri. Deci, ne trebuie două aplicații, doar două aplicații. Sau doar o aplicație, depinde dacă aveți calculator. Sau, nu, eu fac tutorial de pe telefon, deci, așa. Vă trebuie Google, YouTube Studio și aplicație de Thumbnail Maker. Eu v-aș recomanda aplicația care o am eu. Bun. Și aici dați Thumbnail Maker și aici selectați voi care poză credeți voi. Depinde. Să facem thumbnail-ul care îl pun acum aici. Deci am ieșit. Să facem thumbnail-ul care îl facem noi acum de la videoul acesta. Deci alegeți de aici, căutați ce vreți voi. Eu caut aici white vreau. Nu trebuie mie mai nimic. Astea nu știu la ce vă ajută, dar nu. Așa, color white. Sau vă puteți alege ce doriți voi. Eu aș vrea negru. Bun. Așa. Trebuie să așteptăm un pic. Bun, ne-a dat aici. Putem să-l împărțim în două, să facem așa, în 4. Deci, da, care au coroană, trebuie să plătiți bani, dar cine vrea să-și plătească. Deci, putem face tot felul de... Da, m-am gândit la ceva. Deci, facem cumva așa. Nu. Sau punem normal. Eu fac varianta simplă. Deci aici jos, vedeți acolo, am dat să dau pe arontul ăla mic. Nu e aront, Și aici aveți să puneți text. Ce text doriți voi? Bun. Nu-mi încapelul. Mamă, dar câte mesaje. Trebuia să mi-l pun pe silențios. Tutorial. Bun. Și lăsăm așa. Mai adăugăm un text. Nu. Ce am vrut să fac? Aici alegeți și îl faceți cât de mare vreți voi. Deci eu aș pune așa și aici cum să-ți pui thumbnail. Bun, să mai continuăm textul. Edit. Bun. Tutorial cum să îți pui thumbnail la videouri. Deci așa. Vă faceți cum credeți voi. Eu m-aș bucura dacă s-ar pune. Deci eu nu trebuie să fac thumbnail. Nu e obligatoriu să faceți thumbnail. Titlul videoclipului trebuie. Bun. Tutorial. Atâta las. Mamă, dar nu se vrea face mare. Dar nu se mai vrea face mare ăsta. Bun, deci mai trebuie să punem un... Edit. Tutorial. Eu îl voi pune mai așa și îl voi face mai mare. Bun. Aici voi pune altă poză cu thumbnail. Hai să punem un thumbnail mișto.
acesta cu Bedwars tutorial și să punem acolo, dăm pe tot se pornește aia, mă. Bun, facem ce vrem voi, punem acolo thumbnail, tutorial thumbnail și puneți ce culoare doriți voi. Deci tot ce doriți voi puteți să faceți aici foarte simplu. Bun, să vedem thumbnail, bun, așa. Eu vreau să-l întorc, dar nu reușesc și să-l fac mai mare. Așa, bun. Așa, bun. Tutorial. Să vedem ce... nu textul. Să vedem ce culoare punem. La culoare punem la tutorial. Alegeți ce vreți voi și cum vreți voi să arate. Eu aș pune ăsta așa și aici la thumbnail aș pune acesta. Bun, așa. Să vedem, după aia, nu, aici nu umblați. Dacă vreți să îi puneți aici să dea like, subscribe. Eu nu le-am folosit până acum, dar poate le voi folosi în acest episod. Deci, tutorial. Bun. Deci, tot ce doriți, aveți aici toate. Thumbnail, așa. Mam, tot ce vreți. Și puteți și să schimbați culoarea. Hai, eu pun asta. Fain. Bun. S-a luat. Stai. Cum trebuia să dau pe ăsta. Iar aici. Uite, să vedem. Așa, lumina, așa e perfect. Nu. Trebuie să facem pro. Deci trebuie să-l lăsăm cum e. Asta nu ne interesează, că trebuie să avem pro. Deci aici forme. Deci v-am zis că puteți să desenați, să faceți cum vreți voi. Bun. Haide. Bun, așa. Deci am făcut acest thumbnail. Save the picture. Dăm, așa. Intrăm la YouTube Studio și vom schimba aici la ceva și îl voi... Nu schimb, da. Oare mai avem poza asta cu câte locuri? Să vedem. Deci dați aici, schimbă și alegeți care vreți voi. Uite, eu voi alege asta, selectează, salvează. Și la box opening s-a pus acest thumbnail. Uitați, deci dăm un refresh. Deci aici este tutorialul de la thumbnail. Bun, să schimb, să punem iarăși. Și cum a fost, nu vom lăsa așa. Bun, punem asta. Deci, mie mi-a plăcut foarte mult cum am făcut asta cu câte unlock-uri. Am luat poza de pe Google. Am mai pus-o eu pe Ember. Că e foarte simplu, băieți. Foarte simplu, da, e simplu de tot. Și cam atât cu acest episod. Dacă v-a mers, dacă v-a plăcut, nu uitați de like, subscribe și toate ce bune. Pa, pa!
Dacă mai vreți tutoriale, să scrieți în comentarii tutorial semnul exclamării. Pa!